Salutare fraților, suntem aici tot cu Vlad Prarama, că e de pe alt cont. Trebuie să ne jucăm o mapă cu Piper, cu deci, nu știu cum naiba bun. Ok. Să un club la el. Să putem ca sper că sunt de boții. Avem și shop-ul. Prin mobilizer, nu găsesc aplicații. Să-mi scrieți în comentarii dacă știți voi o aplicație de filmat în afară din mobilizer. Nu știu. O să vă lăs link-ul la canalul lui ca să vă abonați. Ok. Închide boții. Sper să uite pe club. Ei, tu, ei. Mai dați invite. Dacă eu sau el. Piper, nu. Da, bine. Sper să se uite pe club. Atenția tot club, sper să tu. Ok. Că știți unii dintre voi cum e mapa. Așa, și la șmecherie. Să dăm la de troll. Nu să-i las înghești, o să dăm mai mult HP. Mai mult damage, nu HP. Dar dacă mai vedeți seria asta, să-mi scrieți în comentarii. Ok, nu, din prima nu avem net. Okay. Și ia Brangiu. Am net. Ce scuze că n-am net. Da, scăpate și de bine. 2 secunde. Gata, și-a revenit. O secunde să puțin. Mă sper să-l nimeresc. Trebuie să țineți internet. Sau... 2 secunde, băieți. Te scuze că nu știu de ce nu este internet. Te scuze. Mai dăm pe aici, mai dăm pe aici. Hai că și-a revenit. Hai că și-a revenit, dacă e, tot și-a revenit internetul. Hai că mergem la cum venim. Uite-mă. Easy. Bun. Hai că easy. Fără net. Ce serios de dinamic e. 2 secunde. Telefonul descărcat. Sper că văzut pe club, uite pe club. Să îngheț. Ce din gure. Uite-mă pe club. Uite pe club. Mă, George.
Sper să se uite pe grupul nostru. Revenim când suntem în meci. Bun, fraților, am revenit. Ok, au fost ceva probleme la el cu filmarea și am pus pe pauză. De asta nu mai dădea ready. Ok. Ia băi. Naiba, am ziua. Dacă vreți să vorbim vocal într-un episod, scrie comentarii. Ok, iar stă pe loc. Nu știu ce s-a întâmplat, să plăda. Nu. Spargi, băi. Hai. Nu știu ce ne-a s-a întâmplat. Du-și le ia. Ok, hai vedem. A, crezi că-i bot la el. A, nu. El-i, băi. El. Aoleu. Nu prea sunt bun la asta. Bă, dar nu te n-ai. Venit el în boscheț. Să mă vadă dacă sunt aici. Ei, așa fac cu tine. Ma! Mă trecut băieța asta pe lângă mine. Să uit, dacă mă nimerește, e papu cu mine. Ok. Dintre astea. E n-a câștigat. Și mă nimerește. Chiuiți! Mai! Vreau băieți cum a trecut siturile. Vai, mi-e și frică acum. Dacă mi-e frică... Aaa, mi-a luat damage. Nu. Mă vede. Câștigat, GG. Ok, am câștigat. Scriu. Am câștigat. Dacă am câștigat, că îmi dau seama. O dat și contul, Mihai Zăzăl cheamă, pe contul. Are așa, trofeile le vedeți voi, la Power Brawler. Da. Trebuie să iau pipe, ca pipe. Să poate să ținem. Ok, hai să-i... N-am filmat noi mapa asta, că... N-am avut și noi la undeva, dar și youtuberi și mai mari. Da. Să-mi spargă chestele ce-mi place. Uite-l, măi, ia! Poate mi-ai un power, domnul inginer. Hai. Bine, frumos. Dar ce ești bulangiu și le furi? Da, bine, din... În următorul episod, așa o să-i fac și lui. Sper să nu se uite la videoclipul meu. Cum? Hai, du-te acolo. Ha. Sper să... Hai, ok, că s-a dus. Nu mai stau o grămadă dacă vine zona. Să-i dăm ca bărbășenul.
Apa. Bă, dar du-te. A, bă, tine ai Blanju. Bă, de ce ai făcut? Hai să mai dăm o dată. Așa. Nu mai fă așa. Să fac. Ia tot. Ia. Cred că așa scrie, da? Acolo dar n-am ieșit la Piper. Când ai ajuns cu Piper la Piper? Piper, băieți. Bă, zic ăla da numai. Mai fac din astea, boss. Hai. Făcut din astea. Vă dați canalul lui în descriere la episod. Da, nu într-un timing. Mă tric dacă dau, m-am un hit, hai. Mamă, da, l-am păsat. Dar nu face atât din astea, bă, și... Blanju ia de prima. Băi, du-ți. Fac din astea mai bune. Nu știu pe acolo. Vă uitați la ele episod cu unde se duce pe unde se văd. Ok, n-am. Nu sunt aici, n-am internet, nu știu cineva. Zic că el. La ce social? Ar da la acest video, băieți, să facem 10 like-uri, să intru, contează și să vă abonați. Atât vă cer. Unde s-a putut duce, mă? GG. Scoate abonați, dați like, vreau să strângem 5 like-uri sau 10 să vă abonați cu un nou clip.